Salut și bine la un episod din Minecraft, deci hai să începem. Haide. Ok. Să vedem cum e afară. De pe ce folie e în jocul ăsta? Pe caps lock. Enderman-ul. Și Creeper-ul. Uităm fix la Enderman. Băi. Bă, tu vrei să fac infart? Uai! Băi. Nu, suntem morți. Respawn. Lag. Ce lag. Scuzați puțin lagul. Băi, ceva nu e în regulă. Da. Poți să schimb de aici? Na, lasă, normal. Schimb asta. Ok, lasă. Bă, ce cu lagul ăsta? Hai că de să-și revină. Da, hai că și-a revenit. Aici e casa noastră și să ne luăm item-uri. Unde-s? Bă. Numai să nu vină creeper-ul și să le bubuie. Mă sperie că am pierdut tot. Că s-au respawnat. Ok. Punem înapoi armura. Uai, bă, eu de ce umblu cu fierul pe mine? Ok, bine că și-a revenit frame rate-ul. Și am pierdut și din level. Serios. Nu e corect. E vina ta. Ok, stai puțin, am un topor. Da, vreau să încep construcția casei. Asta vă zic din start. Din start, ca să fie un video. Stai. Stai așa, că nu e așa. Stai, nu. Acum cauți și tu în inventar. Vreau să mă piară de ăla. Ok, așa. Asta are 8 atac, 9 de fapt. 8 attack speed, 0.8 și 9 attack sare. What? Deci o să batem acum. Toporul are atac mai mare decât sabia de fier. Sau stai, attack speed era ăla. Ăsta, nu, attack speed, 6 attack damage, ăsta 9 attack damage. Și 1.6 attack cât de rapid dă și ăsta e 8. Deci mult mai rapid dă sabia, dar ăsta dă damage mai tare. Și așa se bate un creeper. Așa. Am greșit asta pentru speed. Am făcut cea mai mare prostie că am spart aia de sub noi. Da. What? Ok.
Și n-am mai jucat Minecraft de foarte mult timp. Și de aceea trebuie să mă reobișnuiesc. Pentru că eu săptămână și ceva de când am mai jucat. Video acela cu Minecraft nu știu când l-am uploadat, dar știu că era filmat de foarte mult timp. Și că mai am o grămadă de videouri filmate, pentru că eu nu filmez, uploadez. Filmez când am timp 2-3 videouri, câteodată chiar și 5-6 videouri. Cât am timp și apoi uploadez. Câte 2 videouri, câte un video pe zi, depinde cum am timp. Ups. Bă, da, sapling nimic. Și unde să ne facem casa? Ne trebuie un loc drept. Aici trebuie să săpăm foarte mult. Să nivelăm cam de pe aici. Sau nu știu unde... Ups. Apăs pe E. Nu știu unde să... Uite, aici o să fac... O să denivelez tot. Să văd. Am... în locul ăsta pot să pun lopata. Așa, perfect. Și acum o să ne apucăm de săpat. Vedeți că o să meargă super rapid. Nu știu, poate o să tai la editare cât sap aici. Sau, nu știu, poate o să tai partea asta când sap. Depinde cum am timp. Dacă o să apară toată partea tot cum sap aici, înseamnă că nu am avut timp pentru editat. Ok, cam până aici așa o să săpăm. Că nu o să facem noi cea mai gigantică casă. Ok. Să vedem cam până pe aici. Și pentru casa, cum vreau eu să fac, o să ne trebuiască foarte mult lemn. Bă, dar niciun sapling, serios? Uite unul aici. Unul singur? Nu, două. Și aici. Bă, mirare că nu se aude atât de tare acum când dau space și când filmam BNL se auzea tastatura, ziceai că dau ciocanul în ea. Deci mai un sapling. Mai unul. Să plantăm. Bă, acum și-au găsit și aia să treacă cu mașinile. Fix când filmez eu. Nu știu dacă s-a auzit pe video, dar trecut o mașină. Și s-a auzit foarte nașpa. Și 12 și un sfert când filmez eu. Cum și-au găsit și să treacă cu mașina. Se pare că nu pot să pun. Ok. Vreau să pun destul de mulți copaci pe aici. Să avem
lemn, că o să avem nevoie de foarte mult lemn. Ok, deci până aici. Mă enervează când se prea în jos. Da, asta o să fac eu apoi. Poate și mai puțin așa să fie mai frumos. Și nu știu ce o să facem cu atâta pământ. Poate noi puțin mai frumos. Dar nu acum, că acum trebuie să o termin aici. Ok. Stricat o pată. Sper că nu v-am plictisit cu săpatul, dar poate o să tai, depinde, v-am zis cum am timp când postez video. Eu de obicei postez sâmbătă și duminică, când mă trezesc pe la 12:01. Duminică, sigur, cum ar veni, eu filmez sâmbătă noaptea. E 12 și un sfert când filmez. 12 și 14 minute. Ok, acum să astupăm pe aici. Se întunecă? Bă, ceva, oi, nimic n-am văzut să pot să le omor și să-mi fac pai din lână. Bă, de fapt, am foarte multă ață, deci pot să-mi fac. Că n-am chef să stau. Stai, nu aici. Aici. Stai, câte lână am? Una. Ce, nu așa se face? Aha. Facem 3, perfect. Și sper că o să ne ajungă. Nu asta. Se pare că da. Nu așa se face patul de acum. Ah, doar așa. Nu știu rețetele din cap. Facem așa. Să-l punem aici. Perfect. Să vedem, e noapte. Și mai bine aici o să ne și spawneze. Perfect. Dacă murim sau ceva, aici o să avem spawn. Sper că nu vă deranjează că bag puțin așa să iau toată chestia asta de aici, că mă enervează iarba. Ok, ia să văd, mai crescut vreun copac. De acesta o să tăiem foarte mulți copaci. Nu
nu știu, nu o să fie cea mai frumoasă casă. Da, o să facem, depinde cât de lung o să fac seria cu Minecraft. Vreau să fac cu 2 sau cu 3 etaje. Și vreau să fie destul de frumoasă și spațioasă casa. O să facem undeva de pe aici, așa. Mergem așa, așa. Și pe aici trebuie dat jos chestia asta. Și astupa pe aici tot. De fapt, apa nu o să o astup toată, o să astup puțin din ea. Până nu, ceva nu o să iasă ceva bine. Cred că asta e puțin, cam e o idee. Super inspirată. Făm puțin încoace, așa. Facem un izvor infinit. Dar cum? Face o găleată. Nu așa. Nu. Cum se face o găleată? Așa? Pac, pac? Sau nu știu cum. Aha. Interesant. Și ar mai trebui să las din inventar prin chest. Asta e fură. Prin asta am început sau prin asta de sus, asta de aici. Să las tot pământul. Habar n-am ce să fac cu atâta pământ. Bă, ăsta ne trebuie. Lemnul lăsăm. De fapt nu, ăsta lăsăm și ăsta o să-l avem la noi. Piatra nu avem ce să facem, lăsăm asta aici, mâncarea tot aici. Semințele o să trebuiască să le las în chestul celălalt. Da. Asta, sfoara. Și fierul nu știu unde, aici cred. Aici nu. Și punem semințele. Și punem fierul. Și acum stați puțin să punem găleata aici. Deja cred că am făcut video de aproape 20 de minute. Să fac un izvor infinit acolo și o să fac... De fapt, acolo o să fac... Ce? Așa stia. Și nu o să avem probleme de apă. Și aici 100% nu o să mai avem probleme cu apa. Și stați-vă. Izvor infinit. Să lăsăm găleata aici. Să luăm toporul. Nu cădea la cara. Perfect. Văd că au crescut copacii de pe aici. Mamă, bă, dar cât de sus trebuie să mă duc. Sparg astea de aici și să fac pur și simplu aici ceva din...
Ok. Și nu știu de ce sparg cu ăsta. Având topor. Ok. Văd că au mai crescut pe aici copacii. Și perfect. Ok, și vreau să fac pe aici foarte mulți copaci. Ajung? Da. Ok. Zic că nu iar se face noaptea. Ok, și vreau să încep puțin construcția casei. Mă duc să aduc lemnul și de aici. Și văd că avem destul de mult lemn. Ok. Transformăm pe tot. Ok, un stack. Hai că facem super mult lemn. Ok, începem prima dată de aici. Stai că am zis că a stop aici. Stai, prima dată o să fac un rând aici. Nu o să stup apa pentru că dacă o să avem ceva probleme sau nevoie de apă, pur și simplu, serios, să venim aici și o să săpăm. Aici o să fie destul de urât. Destul de urâtă treaba. Cred că în episodul următor o să începem construcția casei. Aici facem și noi ce trebuie. Ok, unde e să... Aici. Și practic pe linia asta așa o să vină casa. O să vină destul de mare. Până... De fapt până aici o să vină. Așa. Aici o să astopăm. Tam n-am mai pun și zid, că o să vină zid. Să mergem puțin să vedem dacă e văzut ceva sapling-uri. Da, se pare că da. Și nu mai am mâncare. Bine, destul. Ok, și fug în casă, rapid. Și eu mă baricadez aici.
Ok, eu am să închei episodul aici. Dacă v-a plăcut și mai vreți episoade cu Minecraft, nu uitați să lăsați un like și să vă urmăriți dacă n-ați făcut deja. Noi ne vedem data viitoare. La revedere!